Comentariul episodului 715, Manet, sezon 4. Nana se uită la mâinile ei și se gândește că cu acele mâini, practic, îl împușcase pe soțul ei. Începe și plânge și se roagă ca lui să nu îi se întâmple nimic. Între timp intră Cara, care aduce vești bune. Poiraza a ieșit de la operație și este la terapie intensivă. Organele sale vitale nu au fost dăunate. Nu au fost atinse absolut deloc, deci se așteptă toată lumea așteaptă ca el să se trezească. Nana e în lacrimi, dar se uită în sus și mulțumește la Dumnezeu pentru că totul e în regulă și că a primit o veste bună. Apoi își șterge lacrimile și se spală pe mâini, pe față și își scoate serul și pleacă pentru că îi spune lui Cara că are neapărat nevoie să-l vadă. Cara îi zice că să aștepte totuși. Janet, când o vede, se ridică în picioare și o întreabă ce face ea acolo. Nana totuși intră, îl vede dormind și îi spune, se apropie de el și îi spune că se bucură să-l vadă, dar în același timp observă că serul din perfuzie nu era legat bine la mâna lui și că acele mici furtunașe fusese tăiate și era ud patul din această cauză, serul în loc să meargă la el, rămăsese pe cearșafuri. Pune mâna pe fruntea lui și vede că are febră. Janet vine după ea și o întreabă cum are curajul să se ducă acolo și să iasă. Nana spune că nu va ieși. Între timp, Nana îi spune lui Janet că în loc să se ia de ea, mai bine a chema o infirmieră, o asistentă, ceva, pentru că acolo s-a întâmplat acele furtunașe, au fost rupte, au fost defecte, au fost perforate, el are febră și trebuie pus antibiotic neapărat. Sibel și Mark stau la ușă și privesc care e situația. Între timp ajunge Nazl, care întreabă ce se întâmplă. Nana explică că serul a ajuns pe pat. Se miră asistenta cum au fost furtunașele acelea chiar așa defecte, adică cum s-a întâmplat totul, întreabă și Janet și Shahin. Nimeni nu înțelege cum de s-a întâmplat lucrul ăsta, însă Nazl aduce repede altele, îi le pune repede ca să antibioticul să-și facă efectul și febra să-i scadă. Nana plânge și îi spune rezistă, îi atinge brațul și ea tot vorbește cu el, uite, Nazl ți-a adus medicamentul, rezistă. Între timp, Janet o întreabă pe fiică sa dacă fiul ei va fi bine și ea spune că da, va fi bine, dar că a fost foarte bine că Nana a observat problema la timp ca să intervină. Nana îi atinge iar fruntea și îi spune ai să fii bine, ai să vezi că ai să fii bine. Cara caută să o scoată pe Nana de acolo, chiar reușește să o ducă pe hol, dar vrea să o ia cu totul de acolo, însă ea spune că nu va pleca până când el nu va deschide ochii, chiar dacă îi va da sentința dublă. Și se roagă de Cara să o lase să vadă măcar că el este bine. Cara zice bine, atunci așteptăm până când vedem că el e bine și după aceea plecăm. Janet se apropie și îi spune e suficient. Nana se uită și Janet spune pleacă de aici, îi spune ei, fiul meu este așa din cauza ta și nu vreau să te văd pe aici. Tot se uită la ei și Janet îi spune care ia-o de aici, că sau o voi da afară eu. Cara insistă iarăși, haide Nana, hai să mergem, uite-te și tu că lucrurile se înfierbântă din ce în ce mai mult, ar fi bine să plecăm. Nana însă spune că nu se duce nicăieri, să o lase în pace, pentru că ea, practic, dacă a tras din greșeală, dar el este soțul ei, înțelege toată lumea. Toți se uită la ea. Ei bine, da, e soțul meu și am să rămân cu el, n-am să plec nicăieri. Zicând astea, Nana intră și încuie ușa. Janet strigă la ea, ești nebună, deschide ușa, deschide-o. Între timp, Poiraz începe să se trezească și spune numele ei, Nana. Când aude numele său rostit de Poiraz, fața fetei se luminează toată, se apropie de pat și el deschide ochii și se privesc.
Ea spune, mulțumesc lui Dumnezeu că te-ai trezit. Poiraz este încă amețit. Ea spune plângând, am crezut că, apoi îl îmbrățișează pe Poiraz cu ochii închiși, iar el îi spune, așteaptă puțin, nebună, că îmi strângi prea tare rana. Aoleu, te doare mult, zice ea. Puțin. Poiraz se uită la ea și spune, știi, mă doare un pic mai mult decât atunci când mi-ai dat cu piatra în mine. Bănuiesc că piatra n-a fost suficientă și am vrut să încerc și un glonț de data asta. Nana își cere scuze, îi spune că îi pare foarte rău, dar n-a făcut-o intenționat, dar acel nenorocit a drogat-o și era așa de confuză că nu mai știa ce face, dar realmente n-a vrut să-i facă rău. Poiraz o privește și ia mâna în mâna lui și Nana se uită la mâinile lor. Poiraz încearcă să o reducă la tăcere, să-i reducă tot plânsul și spune știu pentru că tu nu mi-ai face rău din adins. Nana ține mai departe mâna, se leagă cumva, se agață de mâna soțului ei, apoi se privesc. Afară, Janet strigă, Nuzzle, deschide, nu vreau ca femeia asta să stea lângă fiul meu. Nuzzle le explică că cheia de la acea ușă este pe dinăuntru, cum să deschidă. Însă va căuta cheia de rezervă. Între timp, Nuzzle se uită pe fereastră și spune, mamă, uite, a deschis ochii fratele meu. Toți se apropie și văd pe cei doi ținându-se de mână. Doamne, fiule, Dumnezeule, mulțumesc lui Dumnezeu. Mark vine și el și mulțumește lui Dumnezeu. Sibel este foarte impactată când îi vede ținându-se de mână. Janet e foarte supărată și spune, ia uite, el încă o ține de mână, a nebunit? Nu pot să cred, nebunesc eu. Scoat-o de acolo, caută cheia aia și scoat-o de acolo. Shahin zice, mamă, totuși, lasă-o să stea puțin cu el, e soțul ei. Doamne, nu se poate așa ceva. Poiraz încearcă să se ridice, dar nu poate și ea îl întreabă dacă îl doare foarte tare rana, eventual să cheme asistenta. El spune că nu, este bine. El apoi se uită la ea și o întreabă, dar tu ești bine, nenorocitul ăla ți-a făcut vreun rău? Și ea îi zice că nu, tu m-ai salvat. Și eu, uite ce am făcut, eu practic am tras în tine. Poiraz îi spune să nu mai plângă, că o să fie bine. Apoi întreabă dacă familia lui a zis ceva rău și cere să îi se spună adevărul. Oare sunt supărați pe ea? Și Nana zice, da, nu m-au lăsat să intru aici. Poiraz însă o privește și zice, dar tu n-ai să-ți lași soțul, nu-i așa? Nu, n-am să-l las niciodată, spune Nana. Se privesc și Poiraz este fericit, apoi închide ochii și Nana începe să se sperie. Ce faci, ai leșinat, Poiraz? Lasă-mă să respir, nebună. Am nevoie ca să mă odihnesc puțin. Bine, mulțumesc lui Dumnezeu, m-am gândit că... Poiraz îi șoptește, nu te preocupa, nu te îngrijora, o să fiu bine, n-ai să scapi de mine așa de repede. Încă ne mai trebuie timp ca să ne luptăm unul cu altul. Nana nu încetează să plângă. Poiraz adorme cu un surâs pe față pentru că și-a văzut iubita. Nana oftează și se uită tot timpul la el. Îl ține de mână și îi spune plângând, și dacă ți s-a întâmplat ceva, Dumnezeule, promit să ascult toate sfaturile, nu o să mai fiu încăpățânată, o să învăț să gătesc toate felurile de mâncare cu cartofi, o să-ți gătesc cartofi în toate zilele, mereu ai să fii cu noi, pentru că eu nu suport să te pierd, nu pot pur și simplu. Jansel se uită pe fereastră și Janet zice, o, Doamne, ai milă de mine, să se facă bine fiul meu, și îndepărtează această calamitate de noi. Jansel, supărată, zice, dar n-a găsit cheia aia odată. Shahin întreabă pe Nuzzle, vezi, poate a găsit cheia. Shahin îi spune soției sale să nu mai facă scene, că acolo era totuși un spital. Vine Nuzzle în cele din urmă cu cheia și zice, mamă, dar n-ar trebui să deschidem, ce-am să-i spun nanei? Nu ține de o educație bună să fac asta, în fond e soția lui. Dar Jansel zice, da, dar cât a fost ea de educată că a tras în Poiraz?
Jansel apoi zice Carei: această femeie este o asasină, a tras în Poiras și acum e cu el în cameră. Cum știm noi că nu o să nebunească iarăși și poate îl strânge de gât? Ce aștepți ca să-ți faci datoria? Cara o întreabă: cum poți să vorbești așa cu un comisar? Dacă Nana n-ar fi chemat ambulanța, Poiras era de mult mort. O să verificăm urmele de pe pistol, se vor analiza probele de sânge, o să vină și procurorul ca să-și dea opinia finală, vedem. Până acum nu există un delict gata identificat. Nu m-a învățat pe mine meseria care o am. Deschide ușa, te rog. Jansel zice: bine, cum zici tu. Cara intră și spune Nanei: trebuie să plecăm. Nana, plângând, zice: nu mă separa de el. N-am să-i fac niciun rău, te rog, doar lasă-mă să stau aici. Voi sta liniștită, n-am să scot un cuvânt, dar lasă-mă să stau cu el. Cara îi spune că o pune într-o poziție foarte dificilă, așa că trebuie să plece. Nana nu vrea să plece, să-și lase iubitul. Atunci Cara scoate cătușele și pune cătușele la mâini și spune că îi pare foarte rău, dar chiar nu poate să facă nimic în sensul ăsta. Nana tot plânge și se roagă de ea, spune că nu vrea să-l lase, însă Janet îi strigă că nu e locul ei acolo, ci la închisoare. Nu e locul ei acolo, niciun caz alături de fiul ei. Și îi mulțumește lui Dumnezeu că va fi pedepsită. Janet intră cu Nazăl ca să-l vadă pe Poiras. Jansel stă cu Sibel de vorbă și spune să nu se ducă nicăieri, că trebuie să-i spună ceva important. Janet este de acolo devastată și spune că nu își imagina ca fiul ei să ajungă așa într-o situație. Mult este și el trist. Toată lumea se roagă pentru recuperarea lui. Între timp, Jansel și Sibel se trag la o parte și Sibel întreabă: ce vroiai să-mi spui? Ea zice: păi ai auzit ce a zis poliția, că se va analiza proba de sânge. Și ce ne importă pe noi chestia asta, zice Sibel. Nu, zice, păi stai să vezi, dacă vor găsi droguri în sânge, atunci nu o să petreacă decât 6 luni la închisoare. Dacă nu găsesc însă droguri în sânge, o să stea 5 ani la închisoare. Deci dacă sângele ei este găsit curat, atunci nu mai poate să iasă la suprafață și așa că va face 5 ani de închisoare. Și ce putem face? Că nu înțeleg, zice Sibel. Uite, putem face multe lucruri, dar să vedem dacă probele de sânge au plecat sau nu. Dacă n-au plecat, încercăm să facem ceva. Sibel totuși e fricoasă, spune: și dacă totuși ne prind, ne termină. Poate că au și luat tuburile de sânge. Jansel îi zice să tacă din gură. Până la urmă, când iese asistenta din cameră, Jansel îi zice fetică să intră împreună și se uită la mostrele de sânge, o găsește pe mostra de sânge a Nanei și schimbă etichetele cu eticheta ei cu eticheta unei alte fete, pe Nana deci o chema Nana Chilici, iar pe cealaltă Nalana Chilici. Fie numele asemănătoare, zice Jansel, chiar dacă cineva va avea vreo suspiciune, va învinovăți spitalul, în nicio caz pe noi, că a fost o confuzie de nume. Așa că Jansel schimbă etichetele și zice: gata, am obținut și asta și în felul ăsta scăpăm de vrăjitoarea asta, se va muri acolo la închisoare și scăpăm de ea și gata, acum vei urma tu să fii cu Poiras. Și totuși ea spune: da, Poiras, am impresia că o iubește. Însă Jansel zice: da, nu uita că ochii care nu se văd se uită. Între timp, Semir caută să-l identifice pe Burhan. Cu telefonul nu îl găsește, dar îl găsește Burhan pe el la spital când se duce să ia niște apă pentru Janet. Îi trage o bătaie bună și îi spune că îi datorează 500.000 de lire, în 2 zile trebuie să dea. Dacă nu îi dă, atunci îl va omorî. După care îi spune că l-a mințit, l-a înșelat, femeia pe care el a luat-o nu era logotnica lui, așa cum i-a spus, ci era chiar soția cumnatului său. Și că ce fel de bligioană de om poate fi ca să facă așa ceva, să facă rău propriei sale familii.
După această scenă, Semih încearcă să facă rost de bani după la prietenii lui, dar nimeni nu-i dă și între timp sora sa îi spune că Poeraza a deschis ochii și Nana a fost la el și ceva au vorbit împreună. Așa că Semih caută să o viziteze pe Nana acolo unde o dusese, că Arad o păzea, și o întreabă ce a vorbit cu Poeraz și fata printre lacrimi îi spune că deși el se află într-o situație grea, a încercat să o încurajeze pe ea. El știe că ea nu i-ar face rău în niciun caz, că nu are de ce să-i facă rău. El tot întreabă, dar ați vorbit despre acel om care te-a furat, știe ceva, Poeraz a aflat și Nana îi spune, nu mi-a spus nimic, dar dacă am să-l găsesc pe individul ăla, îl omor cu mâinile mele. Din cauza lui este Poeraz acum în spital. Semih pleacă din camera ei și se gândește că dacă reușește să-l omoare pe Burhan, atunci va fi un erou în fața Nanei și se vor rezolva niște probleme, mai ales că nici nu avea de unde să-i dea acei bani în 2 zile. Ibo îl cheamă la cafeneaua comisariatului pe prietenul său, pe Kirpi, și povestește, ținând 2 baloane în mână, unul roz, unul albastru, că nu știe exact dacă va avea fetiță sau băiat, dar Cara e însărcinată. Kirpi e un pic mirat știind că ea nu poate avea copii, așa îi spusese Ibo. Însă Ibo îi spune că au fost niște lucruri care nu s-au înțeles bine și din cauza asta au ajuns la niște concluzii eronate, dar situația era foarte ok, ea putea să aibă copii, era chiar însărcinată și el va deveni tătic, iar Kirpi va deveni un unchi. El este foarte fericit, ba mai mult citește pe internet că dacă ia un ou și îl pune bine într-un pătus cald așa de vată, ca și cum stă copilul în pântecul mamei și îl îngrijește, e ca și cum și-ar îngriji propriul copil cât este el acolo înăuntru. Numai că stând de vorbă cu Kirpi, la un moment dat lovește ou care pică jos și se sparge. El este foarte mâhnit, însă Kirpi îi spune că găsește ouă foarte multe, de acum poate să ia câte vrea el, nu e problemă. Pe Mișil o sună soțul ei, care zice că nu poate veni să o vadă pentru că și-a scântit și el piciorul și deocamdată și-a de pat, e posibil să-l fi luxat. Însă a vorbit cu un doctor care i-a văzut analizele și a spus că acel medic că situația ei nu e așa de disperată, cu tratamentul și cu fizioterapia pe care o face, ea va putea să meargă din nou, deci nu trebuie să se îngrijoreze că situația este foarte pozitivă. Doar că trebuie să fie atentă, bineînțeles, să-și facă tratamentul, ședințele respective și totul va fi bine cât de curând. Pe de altă parte, ea îi spune că a aflat că fiul ei este cu adevărat îndrăgostit de acea menajeră și trebuie neapărat să-i despartă. Iar taică-s-o zice, păi da, cu siguranță face asta ca să ne facă pe noi să sufere, să facă contra dorințelor noastre. Tu nu știi că el așa a făcut mereu. După ce termină de vorbit cu soțul ei, ea sparge un pahar, iar Sinan cu Ainur vin repede să vadă ce se întâmplă cu ea. Ea spune că a primit un telefon de la doctor și doctorul i-a spus că nu va mai putea merge niciodată și e foarte afectată, trebuie să se ocupe și trebuie zi de zi să se împace cumva cu această idee și că nu va mai putea lucra și că nu va mai putea merge și că îi va fi foarte greu. Sinan e foarte afectat de această veste, exact asta voia și mama lui de altfel. Stă ce stă și după aceea iese. Ea se pune în pat și la un moment dat, încercând să miște picioarele, observă că câteva degete chiar le simte și le poate mișca, deci e pe calea cea bună, numai că în niciun caz ei nu trebuie să știe, ba chiar îi spune soțul ei, nu cumva doctorul să vorbească cu Sinan și să afle realitatea.
Când vine mai târziu Sinan la ea îi spune că nu mai vrea să dea vina pe el și pe fată pentru ce i s-a întâmplat. Până la urmă a fost un accident, nu a fost vina lor. Ea își dorește foarte mult ca să-l știe fericit, că așa sunt mamele, ele sunt fericite când copiii sunt fericiți. Prin urmare, ea ar fi foarte mulțumită dacă el s-ar căsători cu o persoană care să fie la egalitate cu familia lui, să fie pe aceeași poziție socială. Sinan nu prea e de acord cu așa ceva, însă ar face orice ca să o știe pe mama lui fericită și merge în camera lui și se uită la o poză când era el micuț. Era cu mama lui și atunci obținuse rezultate foarte bune la învățătură, în primul an de stat acolo și mama lui îl felicitase și spunea că este mândră de el și el atunci s-a simțit așa de bine încât și-a propus ca pe viitor să învețe mai departe foarte bine ca să o facă fericită. Ei bine, el ajunge la concluzia că nu a reușit să o facă fericită, ba mai mult accidentul care l-a făcut din cauza jocurilor puse la cale de el. Ainur însă socotește că totuși a fost un accident și într-adevăr relația dintre ei nu e foarte bună, dar poate deveni bună cu timpul. El e foarte afectat, bineînțeles, de ce a spus maică-sa, că nu va mai putea merge și toate alea, le ia de bună. Ainur, de asemenea, este afectată, mai ales când o aude pe Ișil spunând că vrea ca el să se căsătorească cu o persoană din aceeași clasă socială. Probabil că ea deja are mireasa pregătită, urmează doar să i-o pună în față atunci când îl vede pe el gata hotărât să facă orice pentru a o face pe ea fericită. Cam asta a fost. Aici sfârșim comentariul.